Mi-ai dat să trag? E 2011, din nou ciordeală de instrumental. Oner Mixtape cu fratele meu Carie, de data asta la botoane și la microfoane. E ha-ha-ha production, motherfucker, am stil. Pe orice beat știi că am skill. C-A-P-R-O-M făcea din astea când era copil. Și sunt aici for real. Vreau o pizdă cu sex appeal, să mă bage în canapea după câteva grame dintr-un kill. Pentru asta-ți trebuie boxe, fumusare ca din oxe. Dar vrei să mă vezi, că mă vezi, nu mă crezi, ne uităm toți pe tavane verzi. Te rog să oftezi, dacă ne filmezi. Eu zic să te așezi, că ți-ai filme de te panichezi. Cu THC sau LSD, torpile TNT în blocuri gri zboară ca TMT, știi? Ia-te de sucuri, chipsuri și alte lucruri, snacks-uri și alte trucuri, să te facă să te bucuri. Hai să fumăm, dar nu legale. Hai să prizăm, ne pastilăm. Hai să fumăm, dar nu legale. Hai să prizăm. Hai dăm să trag. E tot Zenu aici. Motherfucker, sunt chill și mi se pare penibil să fiu nobil, să fiu mobil. Bobby astăzi nu e util, nu e. Sunt plictisit până peste cap și zic că deja m-am plictisit de rap. What up? Am vicii privind delicii, nu evit nicio zi să-mi ignor amicii. Lăsați-mă în pula mea că vreau să dorm. Trebuie să vină cineva cu ceva bun. Sunt în aer cu cabron, mai sus decât Blue Air, Nvidia și Deltaron. Vrei să fii campion, dar bați când ești campion. Aici se trage, stai o tură sau vedeți de drum. Go! Hai să fumăm, dar nu legale. Hai să prizăm, ne pastilăm. Hai să fumăm, dar nu legale. Hai să prizăm. E rândul meu.